Am avut cazuri întâmplate din cauza Tinder-ului, din cauza Facebook-ului, chiar și din cauza aplicației MySpace, dar din cauza OnlyFans-ului încă nu am făcut niciun caz. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Cazul de astăzi, în caz că nu v-ați dat seama după titlu, după thumbnail, este extraordinar de grafic, vorbim foarte mult de interacțiuni intime, așa că dacă vreți să dați skip la videoclipul de astăzi, vă înțeleg complet și puneți mâncarea aia deoparte. Dar totuși, poftă bună dacă ești subscriber. Ne ducem în Italia, la marginea orașului Milano și o avem pe Carol Maltesi, o femeie care s-a născut pe 23 septembrie 1995. Țin să vă spun de pe acum, cazul de astăzi s-a întâmplat în 2022, este destul de recent. Carol a fost crescută de mama ei și a dus o viață destul de decentă, iubea să călătorească, iar în 2013, la 18 ani, s-a înscris la facultatea din Milano de Fashion și Design și acolo s-a și întâlnit cu un bărbat de 20 de ani pe nume Luca. Cei doi s-au îndrăgostit, iar Carol a rămas gravidă. Nu a vrut să păstreze acest copilaj, dar a stat de vorbă cu Luca și după ceva timp s-a gândit că vrea să îl păstreze și să se lase de facultate. A renunțat la visul ei ca să poată avea acest bebeluș. La vârsta de 20 de ani, în 2015, băiețelul lor s-a născut și trec vreo 3 ani de zile în punctul ăsta, toți trei se mută în Verona și totul pare bine, mersi, și zic pare pentru că Carol îl înșeală pe Luca cu un alt bărbat. Nu ne mai place de Luca, ok, știu că avem un băiețel împreună, știu că m-am mutat în Verona pentru el, dar s-a îndrăgostit de un alt bărbat. Numele lui este Simone. Cei doi au o aventură în secret pentru câteva luni bune de zile, asta până când Luca a aflat și s-a despărțit de Carol. Ce face Carol? Se mută cu Simone. Problema este că Simone nu locuiește în Verona, locuiește la 3 ore distanță de Verona, așa că ce face femeia noastră? Își lasă băiețelul de 3 anișori cu Luca și se mută cu Simone și părinții lui. Suntem în 2019 și știu că această femeie nu a făcut cele mai bune alegeri în viață. S-a mutat cu Simone, stă departe de băiețelul ei de 3 anișori și pe deasupra mama ei se și îmbolnăvește. Este într-o situație destul de nasoală acum. 2020, un alt lucru are să se întâmple, nu numai pentru ea, dar pentru noi toți. Începe pandemia, ok? Începe pandemia și pentru această femeie și dacă nu țineți minte bine, Italia a fost una din țările care a fost lovită cel mai rău inițial de această pandemie, iar Carola noastră nu mai avea job pentru că magazinul la care lucra s-a închis din cauza acestui virus și nici nu mai putea să meargă să își vadă fiul. Avea nevoie de bani, stătea toată ziua în casă, iar soluția ei era să își facă un cont de social media. Ca toată lumea în perioada aia, ok? TikTok a bubuit, Instagram a bubuit, aia a fost și perioada în care eu m-am apucat de social media și de ceea ce fac acum și a început să posteze pe Instagram despre fashion, făcea tot felul de vloguri pe YouTube, însă lumea nu era interesată de felul în care se îmbrăca sau se machia, lumea era interesată de cât de bine arăta această femeie la corp. A început să posteze poze cât mai indecente și observa cum are din ce în ce mai multe like-uri. Știți ce a mai bubuit în acea perioadă, în afară de TikTok, Instagram și toate astea? OnlyFans-ul. De la 10 milioane de utilizatori pe această platformă s-a ajuns la 200 de milioane de utilizatori. Iar Carola noastră și-a făcut un cont sub numele de Charlotte Angie și a început să își adune mii și mii de fani. Face bani fata noastră, ok? Singura problemă este că nimeni din familia ei nu știa că face lucruri de astea. Nici măcar Simone, iubitul ei cu care locuia. Țin să vă reamintesc, ea locuiește cu Simone și părinții lui Simone. Ajungem prin octombrie 2020, deja are câteva luni de zile de când postează content din ce în ce mai extrem, să îi spunem așa, și se întâlnește cu un bărbat pe nume Davide Fontana. Davide avea 42 de ani. În acea perioadă, fata noastră avea 24, ok? Davide, pe lângă faptul că era abonat la OnlyFans-ul acestei femei, îi era și vecin, lucra la o bancă și avea nevastă și copii acasă. Davide al nostru era un fel de micro-influencer, să spunem așa, posta foarte mult despre mâncare și avea și un hobby secret. Familia, copiii lui nu știau de acest hobby. Făcea photoshoot-uri nud cu femei, era fotograf, ok, și după se și culca cu acele femei. Da, l-a numit un hobby, efectiv, ăsta era hobby-ul lui. Să găsească femei, să le pozeze nud și după să le dea bani ca să se culce cu el sau eventual poate acceptau și pe gratis. Iar în perioada aia, Carol își căuta un fotograf pentru contul ei de OnlyFans, avea nevoie să mărească calitatea pentru fani. Photoshoot-ul, totul bine, mersi. Iar după Davide îi oferă bani să întrețină
relații intime cu el. Iar Carol acceptă. Efectiv, femeia asta acceptă și da, încă este împreună cu Simone. Davide are nevastă, copii acasă, nicio problemă. Și da, fata mea face bani din chestia asta, ok? Pentru ea este strict pentru bani, doar că avem o mică mare problemă. Davide se îndrăgostește de Carol. Carol, viața mea, nu mai vreau să fiu clientul tău, ok? Nu mai vreau să te plătesc. Vreau să fiu iubitul tău și să am grijă de tine. Simone află. Mai sunteți cu mine? Sunteți cu mine. El este iubitul actual al lui Carol. Și pe lângă faptul că află că jumătate de oraș a văzut-o dezbrăcată pe iubita lui, îl mai și înșeală. Carol se desparte de Simone, iar Davide bagă divorț și cei doi se pun în această relație și poate credeți că acum omul ăsta o voia doar pentru el, dar nu. Și el voia să devină influencer și el avea nevoie de acea atenție, așa că au început să filmeze scene indecente împreună, să le posteze pe OnlyFans-ul lui Carol. Lunar femeia mea face cel puțin 10.000 de euro, are mii și mii de subscriberi și a și început să devină recunoscută pe stradă. Iar Davide era extrem de gelos, dar nu vă gândiți că era gelos pe faptul că bărbații ăștia au văzut-o dezbrăcată pe iubita lui și acum o recunosc pe stradă. Adică cum vrei să-mi zici tu mie că tu ai văzut ce are iubita mea între picioare, chiar dacă și el era în videoclipurile alea și el o îndruma să posteze în continuare pe acest website. El era gelos pentru că iubita lui primește atenție și el nu. El era gelos că iubita lui era mai faimoasă decât el. Carol voia să încheie această relație. A văzut cât de gelos este acest bărbat și acest bărbat își exprima gelozia, ok? El spunea că este gelos că alți bărbați se uită la ea. Dar nu ai cum să spui lucrul ăsta când tu îndrumi această femeie să posteze în continuare, să își desfacă picioarele pe internet. Țin să fac și o paranteză și să vă spun că Davide primea o parte din acești bani pentru că el o ajuta să facă acest conținut online. Carol i-a spus lui Davide că va continua această relație cu el și va continua această legătură de business, până la urmă că ei sunt parteneri de business, dacă putem spune lucrul ăsta. A spus că va continua să rămână într-o relație cu el dacă vor fi într-o relație deschisă. Pentru cine nu este familiar cu acest termen, este practic când poți să te vezi cu alți oameni, dar în principiu ai un iubit sau o iubită acasă și niciunul din această relație nu se supără. Davide este de acord, încă este împreună cu Carol, încă primește o sumă de bani, încă întreține relații intime cu ea, dar el acum poate să se ducă cu alte femei, iar Carol poate să se ducă cu alți bărbați. Unde se duce Carol? La Simone înapoi. Și da, Davide a fost de acord să aibă această relație deschisă, dar când a auzit de Simone a strâmbat puțin din nas pentru că cumva acolo știe că a fost iubire, a fost dragoste la un moment dat și e puțin mai ciudat decât dacă ar fi fost, nu știu, o relație intimă cu cineva random, dar na, păi ia tăia niște cauciucuri la mașină și trecem peste această chestie, că nu e cea mai importantă chestie din această poveste. Dar Carol știm cu toții că nu ia cele mai bune decizii în viață. Lunile trec și ajungem la partea în care femeia noastră este contactată de un regizor de filme 18+. Iar la asta, Davide nu a mai avut nimic de comentat pentru că iubita lui avea să facă foarte mulți bani. Și cine ia o parte din bani? Bineînțeles că el. Carol a bubuit, ok? A devenit acest star de filme pentru adulți. Avem foarte multe filme, poze, venea ca invitată la cluburi de gentlemen, avem festivaluri erotice. Femeia mea era un star pentru pasionații de femei indecente, să spunem așa. A ajuns la un dat și la radio, vorbea public de cum oamenii ar trebui să înceteze să judece femeile din această industrie și era un fel de femeie foarte importantă slash vedetă. Ajungem în anul 2021. Carol este în această industrie de mai bine de un an și jumătate și se întâlnește cu un alt bărbat. Numele lui este Salvatore, ok? Salvatore este la fel un actor din această industrie, doar că un actor mai hardcore, să îi spunem așa, și au început să filmeze împreună, iar Davide din nou nu avea nicio problemă cu Salvatore pentru că făcea foarte mulți bani, ok? Problema este că Salvatore și Carol se îndrăgostesc unul de celălalt. Și deși ea este într-o relație deschisă cu Davide, tot e un fel de înșelat, să spunem așa, pentru că este vorba de iubire, ok? Nu de relații intime și atât. Lunile trec și Salvatore este atât de îndrăgostit de Carol încât o cere de nevastă. Iar Carol este atât de îndrăgostită de Salvatore încât acceptă cererea în căsătorie. Și acum avem o mare problemă. Ce facem cu Davide? Carol își ia inima în piept și se duce la iubitul ei, fostul ei iubit, în fine, se duce la Davide, ok? Viața mea, îmi pare rău, dar m-am îndrăgostit. Facem așa, continuăm să lucrăm împreună, continuăm să filmăm împreună, dar nu mai suntem într-o relație. Și surprinzător, Davide a reacționat foarte bine, pentru că, bineînțeles, el era acolo pentru bani, era de acord cu orice, atâta timp cât își primea
partea de bani. Carol este fericită. A mers totul ca pe roate, este cu Salvatore, are destui bani acum și mai are o singură dorință în viață. Să se mute înapoi în Verona, să fie împreună cu băiețelul ei, care în punctul ăsta are 6 anișori. Efectiv, vrea să plece din această industrie și a strâns o sumă foarte mare de bani. Vrea să se căsătorească cu Salvatore și să trăiască o viață normală și să aibă grijă de băiețelul ei. Problema este că, în momentul în care ea pleacă din această industrie, Davide nu mai are de pe urma cui profita și se duce la el. Se duce și îi spune: Davide, îmi pare rău, dar a venit vremea ca eu să plec din această industrie. Vreau să mă întorc înapoi la băiețelul meu, vreau să mă căsătoresc cu Salvatore, nu mai vreau să întrețin relații intime cu atâția bărbați. Iar Davide îi spune: să știi că eu te iubesc și te voi iubi mereu, vreau tot ceea ce e mai bun pentru tine, poți să te duci liniștită. Oricând ai nevoie de ajutor, eu sunt aici. Să știi că această veste pe mine nu mă supără absolut deloc. Vreau ca tu să fii fericită. Surprinzător, acest bărbat a digerat aceste vești foarte bine, sau cel puțin așa credea toată lumea, pentru că în secunda 2, după ce a aflat că această femeie nu mai vrea să stea în această industrie și să nu-i mai dea o parte de bani lunar, deja își plănuia răzbunarea în cap. Și Davide a avut planul perfect. El cred că deja avea planul ăsta în cap de luni bune de zile, ok? Un lucru pe care îl făcea Carol pe această platformă OnlyFans era să primească diferite cerințe de la membri. Primea bani să se îmbrace în diferite feluri, să se pună în diferite poziții, să facă tot felul de roleplay-uri, fiecare cu fetișurile lui. Iar Davide a făcut un cont fals de OnlyFans, a devenit membru la pagina lui Carol și a depus o cerință. Vreți să știți cum suna această cerință? Voia să o vadă pe Carol cum este torturată. Mai exact, să fie legată de mâini și de picioare de această bară de dans, să fie înnecată, efectiv să îi se pună un fel de bilă în gură ca să nu mai poată țipa și să aibă și o pungă de gunoi pe cap. Și vreți să știți care a fost ultima cerință la această fantezie din capul acestui abonat? Ca Davide să participe, pentru că l-am mai văzut în alte videoclipuri de pe pagina ei și a văzut cât de arătos și sexy este. Doamne, omul ăsta mă calcă pe nervi rău de tot. Și da, bineînțeles, asta este o fantezie, ok? Este o fantezie. Carol nu avea să sufere în această fantezie, nu? Dar să facă, să pară mai realistic, acest abonat a cerut să includă și un cuțit real. Bineînțeles că nu avea ca această femeie să fie atinsă de acest cuțit, dar așa, ca să pară mai realistic, ca acest bărbat să își împlinească visul de a o vedea pe această femeie ținută, legată cu o pungă pe cap și... Oferea foarte mulți bani. Oferea extraordinar de mulți bani și Carol nu a făcut niciodată ceva atât de extrem. Dar hei, nu e real, este roleplay, nu o să mă doară absolut nimic și primim și foarte mulți bani, nu? Carol se duce la Davide. Hei, știi, vreau să plec din această industrie, dar înainte să plec din această industrie, avem posibilitatea să facem banii ăștia. Oare poți să mă ajuți? Efectiv, femeia asta s-a dus la Davide. Poți să mă ajuți? Da, Carol, e puțin extrem, dar cum să nu? Te ajut cu cel mai mare drag. Este cadoul meu pentru tine de plecare. Filmarea este setată pe 11 ianuarie 2022. Până atunci mai este o săptămână și s-au decis că vor filma în apartamentul lui Davide. Totul este bine, mersi. Între timp, acest bărbat comandă de pe Amazon un fierăstrău, un topor, un șemineu exterior și o ladă frigorifică. Oare redecorează casa? Da, e o bună întrebare. Ajungem pe 11 ianuarie. Au zis că dacă tot filmează acest videoclip, să facă niște poze ca să aibă ce posta această femeie. Davide o așteaptă în apartament. Are camerele deja setate. Își fac clipurile și pozele și după ajung la cererea acestui abonat. Râdeau și făceau mișto. Doamne, bărbații ăștia sunt în stare să plătească pentru orice. Hai, leagă-mă odată la bara asta de dans ca să scăpăm de videoclipul ăsta. Davide ia banda izoleră și o leagă de mâini și de picioare pe săraca femeie. În gură îi pune această bilă să o nece, să nu mai poată scoate sunete și este complet imobilizată. După asta, punga de gunoi vine pusă deasupra capului și este legată la gât. Nu este legată destul de strâns încât această femeie să se panicheze. Încep să vorbească, să se denigreze unul pe celălalt, încearcă să facă acest roleplay și în această conversație Davide se uită la Carol și îi spune că vrea să îi afle parola de la telefon pentru că a fost o fetiță rea și poate a vorbit cu alți bărbați. Iar Carol, foarte amuzată de această situație, dar bineînțeles că nu arăta lucrul ăsta pentru că făceau roleplay, ok? Era plătită să facă lucrul ăsta. Ia-ta parola la telefon. Ia și uită-te să vezi cu ce băieți am vorbit eu, să vezi cu cine te-am înșelat, pentru că sunt o fetiță foarte, foarte rea. Și după avea să fie pedepsită. Nu pot să-mi imaginez ce era în capul ei pentru că este roleplay, se joacă, râd. E doar pentru content. Ca după să se trezească cu o lovitură în cap
de ciocan. Efectiv, omul ăsta a luat ciocanul și ea l-a văzut. Știa că este acolo ca să se joace cu el, ok? Poate o atinge puțin pe corp, poate cine știe, Doamne iartă-mă, ce face cu ciocanul ăla, dar nu. Omul ia ciocanul și îl dă direct în cap. O dată, de 2 ori, ajunge cu ciocanul pe față, îi sparge nasul, o desfigurează complet. În burtă, în mâini, în picioare, până această femeie rămâne inconștientă. Nu s-a dovedit nici până în ziua de astăzi dacă această femeie și-a dat ultima suflare în momentul în care a fost lovită cu ciocanul sau în momentul în care acest bărbat a vrut să se asigure că a rămas fără suflare și a luat cuțitul și i-a tăiat gâtul dintr-o parte în alta. Efectiv, i-a făcut o adâncime foarte mare în gât și la vârsta de 26 de ani, Carol Maltesi și-a dat ultima suflare. Ce a făcut Davide după asta? Țin să vă reamintesc, ok? Camerele încă filmau. Davide s-a pus pe scaun și s-a uitat la corpul ei neînsuflețit. Corpul ei desfigurat, corpul ei plin de lichide roșii care stătea pe jos. Capul ei abia dacă se mai ținea lipit de corp. A stat jumătate de oră să se uite. Jumătate de oră. Nu a schițat niciun gest, ok? Camera era pornită. Nu s-a ridicat să o stingă. El 30 de minute pe ceas a stat și s-a uitat în gol. Ce a făcut în timpul ăsta? Contempla oare ce să facă după această crimă teribilă? Era fericit oare că a reușit să-și ducă răzbunarea până la capăt? După care s-a ridicat, a închis camera, a scos cardul SD și a șters videoclipul care avea deja o oră lungime. Iar dacă ăsta este primul caz de true crime la care vă uitați în această viață, țin să vă spun că orice lucru înregistrat îl poți șterge cât vrei tu, tot poate fi recuperat. Davide se duce, ia fierăstrăul și ia toporul și începe cu mâinile, continuă cu picioarele, încheietură cu încheietură și dintr-o bucată Carol ajunge să fie în 15 bucăți. Ceea ce urmează să spun nu este absolut deloc amuzant, dar mi se pare cea mai prostească chestie ever. Omul ăsta a luat bucată cu bucată și le-a dus către șemineul exterior să facă cărbuni din ele. Davide, nu ți-ai făcut research-ul înainte, nu prea funcționează așa, omule, ok? În primul rând, miroase extraordinar de tare, carnea nu se transformă în cenușă în 3 secunde și oasele tot acolo vor rămâne. Așa că trecem la planul B, pentru că da, avem și planul B, bineînțeles. Bucățile, una câte una, au fost puse în pungi negre de gunoi și aruncate toate în lada frigorifică. Avea planul B măcar, ok? Avea planul B. După asta s-a pus să facă curățenie și a spălat hainele, a curățat apartamentul de sus până jos și era foarte convins că a scăpat cu basma curată. Și o întrebare am și eu. Dacă tu erai atât de nervos, voiai să-ți iei răzbunarea pentru că nu mai urmează să faci bani de pe fundul ei, acum că ai omorât-o, tot nu urmează să faci bani de pe fundul ei, ok? Și o altă întrebare. Omul ăsta era efectiv lucra la bancă. Omul ăsta se dădea mare deștept. Suntem în anul 2022, nu în anul 1800 toamna. Vorbim despre un star de filme 18+, cunoscut în toată lumea, e o mamă a unui băiat, o femeie logodită care urmează să se căsătorească, are foarte multe rude în viață și plus că tu ai fi printre primii de pe lista de suspecți în momentul în care această femeie va fi dată dispărută. Pentru un bărbat atât de inteligent pe cât se dădea el, e destul de prost. Și acum avea să aștepte oare ca oamenii din viața lui Carol să observe că femeia noastră a dispărut? Nu, bineînțeles că nu, pentru că țineți minte că omul ăsta i-a cerut parola de la telefon în timp ce filmau filmul ăsta pentru adulți. Da, omul meu avea acces la telefonul lui Carol. A început să se dea drept această femeie. În primul rând, a trimis mesaje tuturor părinților, logodnicului, prietenilor, a și postat pe OnlyFans-ul ei și pe Instagram că a luat coronavirus și că nu poate să mai iasă din casă, s-a izolat complet și va reveni după ce scapă de acest virus. Iar clipurile și pozele făcute înainte ca această femeie să fie ucisă cu sânge rece, omul ăsta le avea. Omul ăsta a continuat să posteze pe OnlyFans-ul ei de parcă era ea. Răspundea la mesajele fanilor. Singura chestie pe care n-a putut să o facă în locul ei era să meargă la niște evenimente la care era programată. Doar că lumea a presupus că nu mai vine la aceste evenimente pentru că au auzit că vrea să iasă din această industrie. Plus că s-a și îmbolnăvit de acest virus, ok? Deci nu este suspect că femeia noastră nu s-a mai prezentat la aceste evenimente. Davide i-a plătit până și facturile. S-a asigurat ca nicio persoană să nu suspecteze absolut nimic.
nimic. Săptămânile trece o lună. Trece o lună jumătate. Ok, Carol, cât mai ești bolnavă? Cât poți să mai fii bolnavă? Îl sunăm pe Davide. Ei, știi ceva de Carol? Că nu a auzit nimeni absolut nimic de ea. Nici măcar Salvatore nu știe unde este. Da, să știți că am vorbit cu ea și mi-a spus că e plecată în vacanță și nu știu când se întoarce. Am văzut că a postat pe Instagram că a plecat în vacanță. A postat pe OnlyFans că s-a dus și vrea să ia o pauză pentru ea, vrea să se lase de această industrie, dar înainte să se lase de această industrie, are nevoie de o mică vacanță înainte să se întoarcă la fiul ei, să fie în permanență cu el. O altă chestie extraordinar de șocantă din acest caz. Eu m-am uitat la niște videoclipuri pe care le-am găsit pe YouTube și la foarte multe postări de pe Reddit despre acest caz. Și am găsit în comentarii o femeie din aceeași industrie din Italia care a zis că în perioada în care Davide o ținea pe Carol în lada frigorifică, i-a dat mesaje pe OnlyFans de colaborare. Efectiv, omul ăsta, în timp ce o avea pe Carol tăiată în 15 bucăți, dădea mesaje către alte femei pe OnlyFans să colaboreze cu ele, să le facă poze, să facă videoclipuri, poate să apară și el în acele videoclipuri. Și le spunea: poți să-i dai mesaj lui Carol. Am lucrat cu ea atâția ani de zile, o să vedeți ce feedback bun are despre mine. Carol fiind în 15 bucăți, într-o ladă frigorifică. Și dacă femeile astea ajungeau să-i dea mesaj lui Carol, Carol nu răspundea, bineînțeles, pentru că el avea telefonul ei. Faptul că omul ăsta încerca să o ia de la capăt cu o altă femeie din aceeași industrie, cât nici măcar nu a scăpat de cadavru, este extrem de neliniștitor. Vreți să știți cât a stat Davide cu femeia noastră în lada frigorifică? 2 luni de zile. 2 luni de zile în care nimeni nu a suspectat absolut nimic. Nimeni nu i-a bătut la ușă. Și Davide crede că ăsta este momentul perfect să scape de acele bucăți din lada frigorifică. Nu mai pot să stau aici cu ele în continuare. Am coșmaruri. Am coșmaruri cu ele, ok? Cine știe, poate mă trezesc cu poliția la ușă și vor să se ducă direct către acea ladă. Trebuie să scăpăm de ele, nu, bineînțeles. Le-a pus pe toate în mașină și a condus către o pădure. S-a urcat pe acest deal cu mașina și în jos era o prăpastie. O prăpastie. Ce a făcut? A luat acest sac de gunoi, a aruncat toate bucățile jos lângă prăpastie și a plecat acasă liniștit. Nu are nimeni cum să găsească această femeie și chiar dacă o găsește cineva, este complet desfigurată, nu o recunoaște nimeni. Mi se pare extraordinar de funny pentru mine cel puțin, pentru că omul ăsta a stat 2 luni de zile să se dea cu fundul de pământ. Hai să dăm mesaje, hai să ne prefacem că suntem Carol, hai să vedem cum facem ca să nu fie dată dispărută, ok? Să nu suspecteze nimeni absolut nimic, ca după 2 luni de zile tu să iei aceste bucăți, să le arunci lângă o prăpastie și a doua zi după ce le-ai aruncat lângă această prăpastie, cineva să le găsească. Da. A doua zi, după ce omul ăsta a aruncat aceste pungi de gunoi, a venit acest om care se plimba prin pădure, ok? Și făcea plimbarea. Zi cu zi avea exact aceeași rută. Și a văzut aceste pungi de gunoi și s-a gândit: Doamne, oamenii ăștia, ce mă enervează că aruncă gunoaie în pădure. Hai să le iau de aici și să le mut în partea cealaltă. De ce sunt atât de grele aceste pungi? Sunt niște pungi de gunoi. Oare e un animal mort înăuntru? Deschide o pungă, dă de un picior. Deschide a doua pungă, dă de o mână. Deschide a treia pungă, de un cap desfigurat. Toate aceste bucăți, trebuie să înțelegeți că își începeau procesul de putrefacție pentru că timp de 2 luni de zile au stat într-un congelator. Poliția este chemată și avem o mare problemă. Carol nu este dată dispărută. Deci nu este o potrivire cu nimeni de pe lista de persoane dispărute. Fața ei a fost arsă complet. A fost bătută cu acest ciocan. Nu o puteai recunoaște absolut deloc. Singurele indicii erau tatuajele de pe corpul fetei. Avea 12 tatuaje în total. Trec vreo 2 zile și cineva recunoaște aceste tatuaje, pentru că bineînțeles că au fost împrăștiate peste tot, pe social media, la știri, în ziare, și oamenii au început să o recunoască, pentru că, țineți minte, avem foarte mulți bărbați care au văzut-o dezbrăcată pe această femeie. Și un bărbat o recunoaște. Recunosc tatuajul ăla de pe coapsa ei. Și în loc să se ducă la poliție, se duce la un jurnalist, pentru că, na, trebuie să profite de situație și poate să mai facă și el un bănuț. Doamne, nu mai sport, nu mai sport, nu mai sport, nu mai sport. Oamenii ăștia, de ce? Cred că s-au gândit în felul următor: fata asta e moartă de 2 luni de zile, ce mai e dacă mai așteaptă o zi, 2 până să fie reunită cu familia și să poată fi îngropată în pace? Și fac și eu o mică paranteză aici. Dacă femeia asta nu avea niciun tatuaj, oare era recunoscută vreodată? Oare avea să fie reunită cu familia? Oare avea să se facă dreptate vreodată? Acest jurnalist a început să investigheze și a făcut rost de numărul lui Carol, dar nu a putut să vorbească cu ea. A sunat-o, nu a răspuns, i-a dat mesaje pe telefon, a primit răspunsuri la mesaje, dar nu a reușit să vorbească cu ea la telefon, să îi audă vocea, măcar să știe că este în viață, și se duce la poliție. În sfârșit, da!
Primul de pe lista de suspecți este Salvatore. Săracul, doamne, nu pot să-mi imaginez. El este luat la secția de poliție și este devastat. Omul ăsta voia să se căsătorească cu Carol și le spune autorităților că singura persoană la care s-ar gândi că ar fi putut să-i facă ceva acestei femei este Davide. Iar Davide se trezește cu poliția la ușă. Nu le-au luat mult autorităților să-și dea seama că ceva nu miroase bine, iar Davide începe să turuie absolut tot. A spus următoarea, bine, să turuie absolut tot. A recunoscut într-un fel sau altul cum că el ar fi avut vreo vină și că el a aruncat-o pe Carol în acea prăpastie, dar a spus cum această femeie a venit la el să-i ceară ajutor, să facă acest clip pentru un membru de la OnlyFans-ul ei și că a lovit-o cu ciocanul în joacă pentru un videoclip. A zis că a lovit-o foarte, foarte puțin și în momentul în care a lovit-o în joacă, Carol a început să plângă de durere și să îi curme suferința pentru că a lovit-o cu acest ciocan. Foarte puțin, i-a tăiat gâtul. Da, a zis... Știți? Plângea de durere că i-am dat cu ciocanul și am zis dacă tot plângea și să nu mai sufere femeia. N-are niciun sens, efectiv, n-are niciun sens. Oamenii mei au găsit contul membrului care a cerut acest videoclip în care această femeie trebuia să fie torturată și adresa IP i-a dus surprize direct la Davide acasă. Despre clipul cu crima în sine nu s-a făcut niciodată publică informația dacă a fost recuperat sau nu. Și ideea este că eu cred că el a fost recuperat, însă nu s-a făcut publică această informație pentru că oamenii ar începe să o caute ca descreierații, pentru că nu suntem normali la cap. Noi ca populație, noi ca oameni pe două picioare nu suntem normali la cap, dar în momentul în care oamenii ar fi aflat că acest videoclip ar fi existat, ar fi căutat până și în gaură de șarpe după el, deci nu se știe dacă el chiar a fost recuperat sau nu. Dar Davide este arestat, iar în iunie 2023 procesul a început. El a susținut în continuare că este complet nevinovat și a primit 30 de ani de închisoare. Ideea este că ăsta este un caz foarte, foarte controversat și sunt tare curioasă ce părere aveți voi, dar practic femeia asta nu a luat cele mai bune decizii în viață și suntem cu toții de acord. Dar sunt sigură că foarte mulți dintre voi care vă uitați la mine nu ați luat cele mai bune decizii în viață și eu știu că am avut momente în care n-am luat decizii bune în viață. Pentru că suntem oameni și facem greșeli în viață. Dar niciunul din noi nu merită să fie torturat, tăiat în bucăți, ținut într-un frigider 2 luni de zile și aruncat într-o prăpastie. Suntem cu toții de acord? Oamenii mei nu au simpatizat absolut deloc cu victima, pentru că, da, Carol este o victimă în acest context, în această situație, ok, făcea ce făcea, fiecare cu ale lui, dar ea este o victimă. A fost ucisă. Și ăsta e unul din motivele pentru care omul ăsta a primit doar 30 de ani de închisoare și bineînțeles că familia lui Carol era nemulțumită pentru că această sentință a fost atât de mică și pentru că după spusele publicului și-a meritat-o, iar într-un final, anul trecut, procesul a fost reluat, iar Davide a fost condamnat la închisoare pe viață. Vă puteți imagina câtă controversă a fost pe cazul ăsta? Eu, sunt tare, tare curioasă. Ce părere aveți voi de cazul ăsta? Sunt tare curioasă dacă ați auzit de el. Eu țin minte ceva de prin 2022, însă n-am stat niciodată să îmi fac research despre el. Cumva mi s-a părut că este un subiect cam touchy ca să îl vorbesc aici, dar am zis știți ceva, fuck it, why not, până la urmă este un caz. O victimă este o victimă într-un final. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Carol Maltesi, iar până trauma viitoare, stay safe. Salutare, Fan True Crime, azi toți trei se mută în Verona. Cine editează acest videoclip, țin să spun că îmi cer scuze.